Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi, din păcate, nu mai postăm Brawl Stars. M-am cam lăsat și da, mă plictisește. Dar am schimbat jocul și acum voi juca Geometry Dash. După cum vedeți, vreau să bat Theory of Everything. Scuze că n-am mai postat de vreo 6 zile, cam așa. Dar nu prea am avut idei ce să filmez și nu prea am avut chef să filmez, să fiu sincer. Hai că începem în forță. Și dacă pot, videoul acesta o să trecem la Electroman Adventures. Dacă bat Theory of Everything, desigur. Ce start! Nu spune că-l bat în prima. Deci golul de astăzi este să bat Theory of Everything. Sau să fac un new best. Arș! Mereu mor acolo. Sper că v-a fost dor să filmez. Da, știu, n-am mai filmat de mult. Am schimbat și jocul. Am filmat și puțin. Acum 6 zile, adică 10 minute. Sper că mă mai țineți minte. Sper că vă mai uitați la canalul meu să vedeți dacă postez sau ceva. Pentru că în sfârșit postez. Da, n-am mai postat pentru că n-am știut ce să mă joc. M-am gândit la un moment dat că dacă să postez Bloxroot, doar că nu... Acum sunt cam nervos pentru că era Sao Shark Anchor și s-a spawnat un terror char normal. Și după s-a spawnat cel cu magnetul când aveam 6000 viață și era o grămadă de șarci și pirania. Și am murit și mi-am pierdut Master Magnetul. M-am enervat cam rău, să fiu sincer. Sper că o să vă placă noua serie de Geometry Dash. Este originalul, nu este light. Hai că o să vă arăt și cum se numește. Dacă nu, stați că nu mai știu. Așa, contul. Deci, progresul. Stereo Menace 3 bănuți, Back on Track 2, 3. Polar Guys 2, n-am avut chef să-l iau pe al treilea pentru că m-a enervat foarte mult. Dryao 0, Base After Base 1. Așa. Și de aici n-am mai bătut. Nu bat Clatterfunk pentru că e un nivel foarte prost făcut. Enervant. Și da, nu chiar nu-mi place, adică n-are gameplay să te distrezi și tu puțin. Nu știu, dacă vă jucați Geometry de sau așa, sper să știți nivelul Clatterfunk și da, cred că și vouă vi se pare ăsta Clatterfunk enervant. Nu știu dacă la toată lumea nu-i place Clatterfunk, dar că mie nu-mi place, îl urăsc. Of, Doamne, dar mă mănâncă ochiul. Sper să bătem Theory of Everything astăzi, dacă se poate. Și da, scuze că n-am făcut gen un cont nou pentru acest canal. Să postez și eu de la început să vedeți cum fac progres.
dar nu am vrut să-mi ies după cum să dau logout, așa că da, postăm pe acesta. Oh, Doamne, ce mă enervează orburile albastre. Vouă, care vi se pare cel mai enervant orb? Mie ăla albastru de Switch Gravity. Ăla chiar mi se pare enervant. Of, Doamne. E enervant, dar e folositor. Cel puțin trebuia să folosească jump-pad-uri. Să se folosească jump-pad-uri albastre în loc de orburi. Ce să faci? Cum Geometry Dash e cel mai greu joc, n-am ce să faci. Știu că mor așa prost. Da, nu știu de ce naiba nu-mi sare aici. În sfârșit. Swaggerut. Bun. Nu. Yes. Nu, m-am panicat. Hai, frate, ce naiba, am început bine și acum pierd. Ok. Ai, bă! Of! Deci nu mai pot. Nu cred că bate Ori of Everything pe video ăsta. Hop. Hop. Bun. Hai că e fou ăsta ușor. Deci dacă mor aici... Eu... Oh, trebuia să mă duc pe sus. Ah, nasol. Două swag... Un swagru, nu știu câte au fost. Da, unul sigur a fost. Că am trecut, am dat glitch pe platformă acolo, nu știu dacă s-a văzut. Oh! Ah!
gata de joc. Yo. Mă întreb cum n-am murit acolo. Mereu mă întreb cum nu mor acolo. Ce era să mor. Să-mi lăsați în comentarii dacă vă place iconul meu. Și la finalul videoului, dacă îmi aduc aminte, o să vă arăt și toate iconurile mele. Și să-mi spuneți dacă vreți să-l schimb. Că acum dau login. Du-te, bă, de aici, că acolo trebuie să mă duc jos. Ai, pe bune. Deci, sus, jos. Hop! M-am panicat. M-am genial panicat. Nu, deci îmi schimb părerea. Cred că îl bătem în video ăsta. Ce? Am apăsat! Eu am apăsat, nu s-a văzut pe video, dar că am apăsat. Deci ați văzut, am trecut pe sub platforma acolo și am sărit peste jump-pad. Swag-ruturi. Și știu să le fac la rând, dacă vreau. Dacă vreau. Nu mi-a ieșit. Și celălalt swag-rut? Nu mi-a ieșit. Dar mi-a ieșit ăla. Ce se întâmplă? Când vreau să-mi iasă un swag-rut, îmi iese celălalt. Și când vreau să-mi iasă ăla de mi-a ieșit... Și ceva lasă. Și-a luat patch. Că m-am jucat chiar acum jumătate de oră. Mama ta. Hopa! Olo! Mamă, ce era să mor? M-am panicat! Swag-rut. Cred că le-am făcut pe toate.
Ok. Mama ta de joc. Op. Ok. Eu ce era să mor. Nu mi-au mers 10 tele pentru secundă. Ulu, de ce? De ce? De ce? De ce trebuie să mă neg fix acum? De ce? De ce? De ce? Și de ce? De ce? Care e game-ul vostru preferat și cel care îl urâți? Da, aș vrea să știu, dacă vreți să-mi scrieți în comentarii. Și dacă știți ce e ăsta, Geometry Dash, sau dacă vă jucați, să-mi spuneți care e game-ul vostru preferat și cel care nu vă place, că eu mor ca prostul aici. Așa. Dacă să-mi schimb iconul, bine, asta e după preferințe, cum vă place vouă. Și promit că o să vă ascult. Și culorile pentru icon. Ok? Culorile pentru icon. Hai că tac. Urăsc balul ăsta. E ușor, dar sincer îl urăsc, că mă face să mă panichez. Vailo. Ok. Nu, firar, mama ta! Doamne, Robtop. Cine te-a făcut să faci nivelul ăsta? E ușor nivelul, doar că nu prea am eu un skill și așa. Mama ta. N-am fost atent. Nici acum n-am fost atent. Ce fac? Nu, că șterg filmarea asta, tu nervi. Of, Doamne. Ok, trec de bal și totul e ok. Și e mă mai sperie puțin.
pentru că urăsc UFO. Of, Doamne, ce spam e acolo! Ca să știți, n-am dat practice deloc la nivelul ăsta și nu știu ce vine în față. Eu tot ce văd de la partea... Tot ce văd de la New Best-ul meu în sus, nu l-am mai văzut în viața mea, deci e nou ce văd. Sincer, nu cred că îl bătem pe video ăsta. De obicei, ranurile cu swag pentru mine sunt norocoase. Mă dau pământ. Ranul acesta îmi pare rău, trebuie să închid. M-am obișnuit să zic închid, că vorbesc la telefon. Îmi pare rău că trebuie să opresc filmarea aici. Sper că v-a plăcut. Scuze că n-am mai postat de mult, doar că sper să vă placă acest video. Pa, pa!